Bine ați venit la Romanian Horror Stories. Povestea de astăzi mi-a fost trimisă de o persoană care este stabilită în Statele Unite ale Americii. Chiar dacă nu este o poveste horror întâmplată în România, merită să o împărtășesc cu voi. Silueta din cimitirul abandonat. Sunt mutat de ani buni în state și pe aici întâmplările ciudate parcă sunt mai prezente decât erau în România. În ultimii 2 ani, cam de când a început pandemia, m-am mutat într-un orășel mai retras. Iar aici am auzit o poveste care cumva a devenit un mit urban în această localitate. Așadar, această poveste începe cu un băiat care era pasionat de fotografie și obișnuia să facă plimbări nocturne prin oraș în căutarea unor subiecte interesante. Într-o seară, el s-a dus la cimitirul abandonat aflat în afara orășelului. Era încântat că a găsit un loc atât de interesant și a decis să-l exploreze în detaliu. Când a ajuns acolo, totul părea ciudat. Era o liniște absolută și niciun zgomot nu s-auzea, în afara vântului care bătea prin frunzele copacilor. Băiatul a început să facă fotografii și totul părea că decurge normal. A ajuns acasă, după ce și-a descărcat pozele în calculator, a observat că toate fotografiile erau neclare și ciudate. Pe una dintre ele a putut vedea o siluetă întunecată aflată în spatele unui mormânt. A doua zi, el a decis să meargă din nou la cimitir pentru a investiga mai bine. Când a ajuns acolo, a fost șocat să vadă că totul era diferit. Era întuneric și rece, iar mormintele păreau că au fost distruse. Băiatul a început să se uite prin cimitir în căutarea răspunsurilor. Dar când s-a uitat în spate, a văzut că silueta întunecată se apropia de el, având fața întunecată și privirea malefică. Băiatul a fugit cât a putut de repede, dar silueta întunecată părea că îl urmărea. A reușit să ajungă înapoi acasă în siguranță, dar nu a mai putut dormi bine timp de mai multe nopți din cauza coșmarilor terifiante pe care le avea. De atunci înainte se spune că băiatul, de câte ori făcea o fotografie, acea siluetă întunecată îi apărea în spatele său. Îl urmărea practic oriunde mergea. Nimeni nu știe exact ce s-a întâmplat mai târziu cu băiatul, dar se spune că el încă mai este văzut mergând prin orășel cu camera foto în mână în căutarea unor subiecte interesante. Dar de fiecare dată când încearcă să facă o fotografie, silueta întunecată apare în spatele lui. Locuitorii orășelului în care mă aflu evită acum cimitirul abandonat din cauza legendei terifiante care a început să se răspândească din ce în ce mai mult. Se spune că silueta întunecată este spiritul unui băiat care a murit acolo în urmă cu mulți ani și care acum își răzbună moartea prin a urmări pe cei care se aventurează în cimitir. Nimeni nu știe cu siguranță dacă acest lucru este adevărat sau nu, dar un lucru este sigur. Cimitirul abandonat este acum un loc întunecat și înfricoșător, unde nimeni nu mai îndrăznește să meargă. Cu toate acestea, am mai auzit povestea unora mai curajoși care au încercat să afle adevărul despre cimitir și despre silueta întunecată. Dar aceștia întotdeauna au revenit îngroziți cu povești înfiorătoare despre ceea ce au văzut și au simțit acolo. Se zice că dacă vei merge în cimitir în miez de noapte, vei auzi zgomote bizare și vei simți prezența unei forțe malefice care încearcă să te atragă înapoi în cimitir. Povestea aceasta a rămas în istorie ca una dintre cele mai fricoșătoare legende ale orășelului, iar cimitirul abandonat este acum evitat de locuitori datorită fricii și misterului care îl înconjoară. Aceasta a fost povestea de astăzi. Până data viitoare aveți grijă de voi și nu uitați să vă abonați la Romanian Horror Stories.